Este orașul luminilor, orașul sexului, orașul cannabisului. În părțile astea ale lumii, oamenii se închină cam la orice. Mamă, o fi gustos? Cred că e crocant. Uitați ce mai e! După ce am schimbat 3 autobuze, că Ne-au merg dat pe jos. mâna lui Bogdan. Se cântă imnul și mulți se ridică în picioare. Bună dimineața, Thailanda! Bună dimineața, Bangkok! Este ora 8. Ieșim cât de curând de la metrou să explorăm Bangkok. Avem câteva zile bune la Oază de dispoziție. răcoare aici la metrou. Este atât de frumos. Mă mergem să vizităm piața de flori și chiar mi-am adus aminte că citisem Thailanda este cea mai mare exportatoare de orhidee din lume. E destul de practic să folosești Metroul. mijlocul de transport în comun. Există și subteran și suprateran. Am primit câte un jeton fiecare Să-l folosim. și la ieșire. Aha, țup. Capitala Bangkok, de fapt nu se numește Bangkok, are vreo 169 de caractere, e banc până se termină. Este cel mai lung cuvânt din lume, spun ei. Acum n-ați putea să verificați altceva despre Bangkok. Primul obiectiv o să fie, da, piața de flori și o să ne învârtim un pic prin centrul vechi, centrul istoric. Sunt toate acolo grupate, sunt multe temple, este Palatul Regal, sunt canalele. O să vedeți, e o diferență enormă între viața de noapte și viața de Toți zi. vin aici pentru viața de noapte, este Bangkokul nu doarme niciodată. Turiști, tuk-tuk. Da, mămico, știai că sunt peste 146 de canale în Bangkok. De fapt, îi se mai spune și Veneția asiatică. E super. Mi se pare fantastic contrastul. Uite, zgârie nori în fund, totul este excentric și în spate, la periferie, rămâi dezolat. Piepten de os ca pe vremuri. Și în fundal vedem masaj thailandez. De 10 minute gratis cu ciocănelul. Te sculptează, uite, Ana lui Manole. Era frumos. Deci nu aveți idee ce senzație. De asta masajul thailandez este în UNESCO. Minunat. Deci așa senzație plăcută n-am avut în viața mea. Wow! E dumeric acolo.
supă picantă de pește. Deci fac ce fac și tot la slănină, drag. Uite ce bucată mare de slănină. Un șoriciu. N-aș fi crezut să văd așa bucată de slănină. Cârnaciori. Pentru 50 de bați o să încerc niște orez lipicios cu durian. Fructul am puțit. Ok. Cap în cap. Yummy, yummy. Wow! Wow, ce picantă e! Mai ca în India. Dar ce supă stai luat? Dar e bună. O supă thai de pește cu Mango. cred că e bambus. Are mango. Mă rog, bambus. Nu contează. Ananas. Ananas. Serios? Sau nu? Wow! Picantă, dar bună. Wow! Cea mai picantă supă pe care am mâncat-o, transpirat tot. Wow! มีนโยบายที่จะร่วมมือแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่นะครับ Că să încercăm și durianul. ผู้บริหารของตลาดร่วมกับเป็นร้อยระยะเวลา Cu lapte de แท cocos. นทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นตลาดได้หรือตลาดคณะกรรมการที่ติดไว้แล้วนะครับที่บอกถึงนั้นในตลาดเลยท่านผู้จัดการพี่ต้องก็หรือใครคนหนึ่งคนใดหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจนครบาล Sticky rice ก็ได้ติดต่อประสานไปเลยถ้ารู้จักคนไหนมีฟ้าตุนเตียงถ้ามีปืนหรือเปล่าคนนี้อยู่ในตลาด Mi-am place ตลาด durian. คนหนึ่งก็ Se topește în gură. Mamă! และเราเอามารักษาเอา Nu มา e pentru prima oară. ใกล้ตรงผู้ Știam la ce să mă aștept. เราจะไม่ให้ Dar e prima oară în Thailanda. Aici este farmacie naturală, de colesterol, de splină, de ficat, de Ce vrei tu? Naturist. Multe fructe pe care mama nu le-a văzut până acum. Fructul dragonului, astea sunt licii, asemănătoare cu licii. Și interesant că în piață găsim și un templu. Ce popor de usturoi, pătrunjel, rozmarin. Sorry. Uite ce vame mari, incredibil. Mama nu e obișnuită cu piețele asiatice. Deci nu pot să cred că prin piață nu pot să stau să miros, să văd din cauza scuterelor care aprovizionează. Deci e ceva fantastic. Este o bulibășală, un haos. Pardon, madame. Pardon, Bogdane. Recunoști ceva de pe aici? Nu, absolut. Numai ghimbirul cunosc, atât. Ah, mă rog, ardei. Dovecei. Uite, astea cred că sunt un fel de ciuperci, nu? Le-am mai tot văzut prin supe. Eu n-am mai văzut așa ceva. Așadar, primul obiectiv de astăzi, orașul florilor, Iotpiman. Incredibil. Uite la standul acesta ce galben intens, ce flori minunate, dar cum știu ei să le extraordinar. Și toate pentru templu. Pentru templu. Formidabil, ce frumos. Un euro, un buchet mare de trandafiri. Stai seama, pe seară Buddha câți euro are pe el. Inclusiv foița urită care îi se pune pe mâini, pe picioare, să nu rămână dezgolit. Asta seamănă cu salcâmul, e atât de parfumat. Niște mici floricele, astea parcă sunt flori de trifoi la noi, seamănă foarte bine, wow!
Deci uite cât de frumos sunt puse, par cu sute. Toată familia participă, de la bunicuță. De ce coronițe frumoase! Wow! Seamănă un pic cu bujorii noștri. Formidabil. Doar pentru 10 bați. 10 bați, adică nici 20 de cenți, nu? Incredibil și câtă muncă e aici, numai ca să împletești. Par floricele de salcâm, de fapt și mirosul este cam același. Flower artist. Faci un cap de cocoș din frunze de banană? Cred că da? Banana? Banana leaf. Wow! Incredibil. Sunt papagal. Dacă nu ești cu minte, te dau lui Nenea, polițistul. Deci trebuie să-i puse pe vreau și eu. Îți face cu ochiul, Face cu ochiul. Deci n-aș fi crezut să mănânc atâta porc. Uite ce frumos arată și peștele și... Coșulețe făcute în frunză de banană. Iar a doua oprire este Wat Arun, templul zorilor. Își trage numele de la zeul hindus Aruna și cu toate că a existat un templu budist încă din secolul XVII, templul din centrul complexului, cel cu spirală sau prang, a fost construit de-abia în secolul XIX. Ce-ai primit? Țară sfințită. Un alt complex de temple budiste este templul regal Wat Po, înscris în patrimoniul UNESCO, unul dintre centrele educative timpurii din Thailanda, cunoscut pentru medicina thailandeză și locul unde s-a născut masajul thailandez. Încă este predat și practicat în acest loc. Însă atracția principală a templului este imensa statuie a lui Buddha culcat. E imens! Wow! Voiam să intervin, are o lungime de 45 de metri, o înălțime de 11 metri. Și numai 10 degete. Este totul aurii. Cuci. Și ce pernă! Tare, tare, dar de aur. E că n-ai tu atâta mărunt pentru... Am făcut șirul ăla până la capăt. N-am atâta mărunt. Am impresia că sunt vreo 100 de statui ale lui Buddha, cu toate că par identice, fiecare are unicitatea ei. Cei mai mulți sunt auriți, dar alții sunt negri, alții au ochii diferiți, mimica
nu mai păznaș, nu are nasul mai borcănat, un nas mai ascuțit, urechile mai lungi, dar fiecare sunt în poziția lotus. Suntem cu tuk-tuk-ul. Mergem spre Palatul Regal și pe urmă pe Chaos Street. Și unde mă duci, mama, cu tuk-tuk-ul? În Kaosan. Și ce e la Kaosan? Haos. Haos? Haos. Mie îmi place haosul. Ador haosul. Sigur că de-abia l-am urnit pe Bogdan să vină cu mine aici. El vrea natură, vrea parcuri, vrea locuri Parcuri? liniștite. Parcuri? Da. Baruri, baruri. De unde baruri? De-abia îl trag, mămico, vreau să beau o bere. Eu un cald, de-abia aștept acum să mă opresc la o terasă, să beau o bere, să fumez o țigară. Nu se spune de țigară, nu se face publicitate, dar, wow, ce ceva la mocu. Asta îmi place mie. Haos. Hai, noroc, mămico! Să trăiești, puiule. Este incredibil, e prima oară. Nici nu credeam să văd vreodată cum se jupoie un crocodil. Sincer, chiar m-am întrebat cum de n-am văzut până acum nicio ligioară, nimic care mișcă pe acolo prin farfurie. Crocodilul, ia uitați-l! Unde sunt scorpionii? Unde sunt gândăcei, lăcustele? Mamă, o fi gustos? Vorbești de scorpion și scorpionul la ușă. A venit doamna la masă, uite aici. Pe alese șerpișorul, scorpionelul, paianjenul. Cel mai ieftin e scorpionul 100, restul vreo 300, 350. Ia uitați-l! Nici n-am întrebat, se mănâncă tot. Ce mănânc din el? O fi ca la Madame, crevet. Everything I eat? Also this? Okay, let's try. Uite că i-a luat agul cu venin. I think it's very crunchy. Cred că e crocant. Seamănă chipsuri. Ceva crocant. Mă, nu-i rău. Uite ce ligioane avem, un pic de... Oh, broscuță! Lăcuste! Grasshopper! And this one? Cockroach! Gândăcel! Wow! Inviază acum, prospătează. Spicy? Ce le face? Little spicy, ok. Yummy, yummy! Yummy, scorpion. 100 pentru toate astea. Dragilor, sincer vă spun că așteptam momentul ăsta de mult să ajung în Asia de Sud-Est, să mănânc ligioane și tot felul de rătări genul ăsta de mâncare de stradă. Cu 100 de bați, asta înseamnă mai puțin de $3. Mi-a făcut un platoaș. Cu tot felul. Ăsta e, cum îl cheamă, mă? E urechelniță? E mare. Nu e... Bun. Asta e un fel de... Nu știu română. Cicada. Prin țările calde crește în copaci și face un zgomot. Cred că fără aripi ar fi mai bun. Ce mai avem aici? Mai avem niște... ceva mai mic, o mică larvă.
O furnică? Asta e grere, grere! Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vină momentul ăsta. Grelele până acum e number one. Mamă, fiți atenți ce avem aici. Asta e lăcustă. Da. Asta e lăcustă. Mai crocantă, mai mare, dar parcă nu e atât de cărnoasă. Are gust de ceva... Se uită mai la mine ciudat. It's good. Aloy. Thailand. Aloy. Aloy. Is the name. Aloy. Yes, Aloy. Parcă ar fi o legumă mai uscată, așa. Bun. Ce mai avem? Asta e un... alunecă. Un gândac. Gândacul ăsta nu-mi spune prea multe. Astea sunt niște larve. Mamă, ce bune sunt! Bun. Gândac din asta? Un fel de, cum se numește? Cărăbuși. Cărăbuși. Și mai avem două surprize. O bruscuță. Da, o sucă. Da. Și un greieraș. Nu. Și asta e lăcusta mai mare. Am mâncat lăcusta. Am crezut că e călugăriță. Mamă, cât a făcut. Uitați ce mare e! O nouă zi în Bangkok, încercăm toate mijloacele de transport în comun. Autobuzul ne va duce, sperăm, la Templul de Aur, la templul cocoțat cu un munte. Cum ești, mămico? După ce am schimbat 3 autobuze, că Ne-au dat merg jos. lui Bogdan, e ceva, eu am vrut taxiul sau tucrucul, îi se pare totul foarte scump. E același număr 60, dar nu știu de ce. Unul e roșu, unul e albastru, unul e un pic debusolant. Mai vreau să vă spun că am aflat că în Bangkok e cel mai mare festival, de fapt în Thailanda, cel mai mare festival vegan. E un festival de purificare, e interesant. Mulți vegani vin aici special pentru asta. Și poate din seară mergem în cartierul chinezesc. În Chinatown, da. Chiar dacă este orașul luminilor, orașul sexului, orașul cannabisului, eu nu am loc să fumez, tot timpul trebuie să alerg, să caut un loc, asta chiar mă nebunește. De ce e tunul fumatul interzis? Deci fumătorilor aveți grijă pe unde, ce și cum. Am ajuns la Muntele de Aur, la baza căruia se află de fapt un mic cimitir. Câte frunzulițe de aur. Probabil îți pui o dorință.
ได้สอบถามพระอานนท์ว่าจะทำจีวรอย่างไรจึงจะทำให้เหมาะสมได้พระอานนท์และเถระท่านมีความชำนาญในเรื่องนี้อยู่บ้างคือมีศิลปะท่านจึงคิดเอาท่านได้กราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญว่าพระอานนท์นั้นฉลาดนี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องหนึ่งว่าศิลปะคือความชำนิชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของที่ถูกที่ควรของพระก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมทำให้เกิดมงคลได้ที่เป็นท่าบ้างหรือว่านิยมให้เป็นศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วท่านมีความชำนาญในการที่จะทำให้เกิดมีขึ้นอย่างนี้ก็ใช้ได้ โดยเรียกเป็นวินัยว่าอาคาริยวินัยอย่างหนึ่งถ้าหากว่ารู้จักระมัดระวังสังวรแล้วก็จะไม่มีโทษต้องเกิดจาก จึงไม่ใช่เป็นเดียวกันกับวินัยบิดก Există și un mic templu al vulturilor. Povestea spune că la începutul secolului XIX a fost o epidemie de holeră, iar cadavrele erau așa de multe încât călugării nu făceau față să le incinereze, astfel încât au atras stoluri întregi de vulturi. Asta n-am mai pomenit, vină peștele la mângâiat. Mă rog, el vrea mâncare, dar... Eu n-am mâncare, dar... Uite că vine, uite cum vine. Vine, tam. Nu pot să cred. Ha? Nu se sperie. Hop. Au și... Formidabil! Uite cum stă la mângâiat. Dar eu obișnuit cu Doamne. lumea, îți dai seama, probabil dau de Uite-l. mâncare. Uite-te la culoare, ce frumos. Cât de galben, un prea portocaliu. Astea sortează cu rochea mea. Ce frumos. Unde ești, mămico? Uite, ies de la toaletă. M-am descălțat la duș și mă descalț la wc. Welcome to Chinatown! Hai că am luat cartierele chinezești la rând în fiecare mare oraș. Un cuib de pasăre sau o aripioare de rechin? Și dacă suntem în cartierul chinezesc, doar mâncăm chinezește, gogoșele umplute și supă cu bambus și ciuperci și Totul, vreau porc fript cu noodles. Hai să încercăm. Să dai bambus? excepțional de bun. Foarte multe sunt gătite la abur. Ați văzut cine ne acompaniază? Rațele. Îmi pare a fi un zeu hindus căruia
se aduc ofrande, deci e drept, hinduismul și budismul au multe puncte în comun. Plătești un bilet și îți dansează. Un fel de acatiste budiste, acompaniate de dans. Din părțile astea ale lumii, oamenii se închină cam la orice. Chiar și la puțulici. Există un mic altar, un așa zis templu al unei zeițe din China a fertilității. Și drept ofrande se aduc petale de trandafir, bețișoare parfumate, cosmetice. Să le încercăm pe toate, nu-i așa? Hai să ne plimbăm și cu bărcuța, că tot e Bangkokul plin de canale, se zice că e Veneția Orientului. Și o duc pe mami la un târg de haine. Am ieșit cu mama aici la masaj. Sigur că da, mă minunesc cu masajul tailandez. Fetele sunt minunate, deci seara mă simt extraordinar. Și ajung acasă, într-adevăr, dorm bine, pot să merg bine. Nici eu n-am scăpat, să știți. M-a luat mama pe sus. Sigur că da, piciorușele lui care merg atât de mult. Da, e o minunăție. Astăzi am ieșit un pic din Bangkok, la vreo 90 de kilometri, pentru a o dedica istoriei. Vizităm Ayutthaya, un sit UNESCO, fostul imperiu de dinainte
de Siam. Thailanda, până nu de mult, s-a numit Siam, iar înainte Ayutthaya. Imperiul Ayutthaya a existat între secolele 13 și 17 după Hristos. Iar primul templu pe care îl vizităm este Wat Yai Chai, templul regal. Era renumit ca centru de meditație și a fost construit în urma victoriei de eliberare birmaneză. Este un fel de puț al prosperității, o fântână seacă, aducătoare de noroc, dacă arunci cu bănuțul. Așadar, să aruncăm și o monedă și să sperăm la cât mai multe călătorii frumoase. La doua oprire din Ayutthaya este la ruinele templului Ratchaburana. Iar în structura principală din mijlocul complexului, numită Prang, se află criptele celor doi frați ai regelui Chao Phraya, păzite de lilieci. Piciorușele ne-au purtat către alte ruine ale templului Wat Mahathat, unde se află capul statuii lui Buddha între rădăcini, imaginea reprezentativă din Ayutthaya. Capul n-a fost plasat acolo de cineva intenționat, ci a fost o întâmplare, unii numesc un miracol, ajuns acolo în urma unui cutremur. Bangkokul e renumit pentru piețele plutitoare, nu doar una cum se tot vehiculează pe la agențiile de turism, taximetriști. Am ales una dintre ele, nu e neapărat plutitoare, văd doar un restaurant și piața în sine undeva pe aici, dar hai să explorăm un pic. Mâncare, suveniruri. Chiar drăguț aici. În loc de lăcățele ale iubirii, sunt un fel de mărțișoare anexate la câte o inimioară, o steluță de lemn. Și uite că a sosit ziua să o duc și pe mami la aeroport. E senzația aia, parcă suntem de o lună împreună, dar totodată a trecut atât de repede totul. Și tot ce e frumos și bun se termină repede în viață. A fost un periplu splendid de Bangkok, de Thailanda în general, pe unde am fost. Bangkokul îți rezervă niște surprize la fiecare colț de stradă, este spectaculos, mergi sute de kilometri și zgârie enormii nu se termină. Vreau să-i mulțumesc lui Bogdan pentru surpriza care mi-a făcut-o să ne putem vedea, să ne bucurăm împreună. Păcat că a durat atât de puțin, dar cei puțin ajunge, cei mult strică, cum să spune. Da, gata, nu mai sunt turist, acum voi fi călător din nou cu rucsacul în spate. Ne-am răsfățat puțin împreună. Prietene lui Bogdan, vă mulțumim pentru sprijin, urmăriți-ne, dați-ne un like și dacă v-a plăcut, aștept comentariile voastre. Eu vă mulțumesc! Și ne vedem în episodul următor, tot în Thailanda.